Trebuia să vin cu mult mai înainte să tratez. Spuneți-ne ce tipuri de implanturi există. Implant ieftin nu înseamnă că este un implant rău. Contează prețul sau contează experiența acelui medic? Deseori un dinte lipsă poate afecta întreaga dantură. Nu întotdeauna prețul este și rezultatul. Dacă îmi lipsește un singur dinte, nu e o problemă. Cel mai bun implant este acel care este pus la timp. Bună ziua, domnule Zupcu, bine ați venit și ne bucurăm că ați ajuns la noi. Bună ziua, Victoria, îmi pare bine să vă văd. Deci astăzi vorbim despre un subiect foarte important, sănătatea noastră dentară, cum alegem clinica unde mergem să ne tratăm, cum alegem medicul, ce întrebări să-i adresăm, dar până la asta aș vrea să ne spuneți cu ce vă ocupați dumneavoastră în calitate de administrator al clinicii stomatologice Dentasi. Pot doar să povestesc că o zi de lucru în calitate de administrator începe cu meeting-ul de dimineață împreună cu medicii și asistentele medicale, unde discutăm toate planurile de tratament și tot ceea ce avem noi de făcut pe parcursul zilei, toate cazurile care sunt mai complicate sau sunt careva cazuri interesante și mai apoi deja medicii împreună cu asistentele și cu ghizii facem lucru de zi cu zi care îl face un medic stomatolog. Așa încât pacienții să se simtă extraordinar de bine la dumneavoastră și în același timp pacienții totuși nu prea ajung la medic atunci când trebuie, ci atunci când îi doare. De ce se întâmplă asta? Deseori pacienții se gândesc că durerea trece de la sine, exact așa cum ar trece o durere de cap sau de burtă, da? Dar cu părere de rău, durerea de dinte înseamnă că deja este un proces destul de înaintat și doar cu pastile nu se tratează și atunci în cazul acesta este nevoie de intervenția medicului stomatolog. Și atunci credeți că, din experiența dumneavoastră, pacienții sunt reticenți sau așteaptă până în ultimul moment, fiindcă le-ar fi frică de medic sau le-ar fi frică de prețurile cu care pot să se ciocnească pe durata tratamentului? Pacienții mai mult decât atât au frică de medic decât de prețuri, pentru că ei până într-un final nici măcar nu cunosc care ar fi prețul per total al tratamentului. De aceea, ca recomandare ar fi ca pacienții să vină să facă un plan de tratament împreună cu ghidul și împreună cu medicul stomatolog, ca mai apoi să înțeleagă în ce constă problema, iar ghizii noștri, cu mare plăcere, o să le explice tot parcursul, pentru că majoritatea pacienților, pe lângă frica de medic, mai au și frica că vor fi judecați pentru că s-au adresat târziu și au frică că medicul îi va ocărî sau îi va dojeni de acel fapt că au venit la etapa când deja sunt necesare intervenții mult mai complexe. De aceea, nu cât au frica față de tratament, cât și de a fi judecați de medic, cred asta. Dar pe lângă judecată se poate întâmpla ca tratamentul într-un stadiu tardiv să-i coste mult mai mult decât i-ar fi costat dacă se adresau la timp? Adresarea la timp la medicul stomatolog înseamnă că noi putem să prevenim careva situații mai puțin plăcute, iar costurile să fie mult mai reduse. Ok, și vorbeam noi un pic mai devreme cu dumneavoastră că una dintre marile bucurii pe care le aveți este că oamenii, după ce sunt tratați la clinica voastră, recomandă clinica și altora și își aduc și familia cu ei. Cea mai bună publicitate este acea care este făcută în familie, la masă, între prieteni și recomandarea că însăși procedurile au fost fără durere și fricile care le-au avut interne au fost depășite, iar medicii și procedurile care au fost făcute au fost mult peste așteptările lor. De aceea, cea mai bună recomandare este acea care o facem noi, în familie și între prieteni. Atunci când un pacient a fost convins de oamenii lui dragi, de exemplu, să se adreseze la Dentasi, ce întrebări ar trebui să adreseze, de exemplu, medicului sau clinicii înainte să înceapă un tratament? În primul rând, ar trebui să intereseze care este planul de tratament și care sunt etapele pe care ar trebui să le treacă, pentru că un
plan de tratament complex ar fi din câteva etape, ce tipuri de implanturi sau ce tipuri de proceduri se preconizează ca să fie făcute, inclusiv și care este consecutivitatea acestora și cât ar dura însăși întreg tratamentul. Inclusiv noi putem pune întrebarea pe cât de des este întâlnită această problemă la pacienți. Pentru situațiile în care oamenii trebuie să facă o alegere, spuneți-ne ce tipuri de implanturi există, care e diferența între ele, dacă sunt implanturi mai bune, implanturi mai puțin bune, cum ne facem alegerea? Aparent toate implanturile sunt la fel, dar pe hârtie când avem un plan de tratament, toate sunt implanturi și de fapt ele toate sunt făcute din titan, dar este o specifică pentru fiecare caz în parte, pentru că unele implanturi sunt predestinate pentru un tip de lucrări, iar alte implanturi sunt predestinate pentru alt tip de lucrări. De aceea nu putem spune că toate implanturile sunt la fel, putem să facem o generalizare pentru toate cazurile. De aceea atât diversitatea cât și costurile implanturilor pot fi diferite și practic nu putem să-i dăm o generalizare. Da, sunt top implanturi cu care lucrează clinicile mari, ar fi implanturile franceze, implanturile coreene, inclusiv acestea ar fi mărcile cele mai de top din implantare. Și un implant ieftin ar însemna automat și un implant rău sau de proastă calitate? Nu, un implant ieftin nu înseamnă că este un implant rău. Putem să oferim costuri mici la implant din motivul că avem contracte cu furnizorii și ne dau un preț destul de redus pentru implanturi, inclusiv având un stoc limitat, putem să dăm cel mai mic preț pentru implanturi. Dar iarăși, cel mai important este nu prețul per implant, dar prețul per ansamblu, pentru că uneori când pacienții vin și spun că au găsit preț mai ieftin, nu întotdeauna iau în considerare absolut tot costul care este pentru acest implant, pentru că implantarea este doar o mică parte din faptul când pacientul primește rezultatul final, adică dintele care îl va avea peste jumătate de an sau peste o perioadă care este preconizată pentru aceasta. Deci, în concluzie, dacă un pacient vede că la Dentasi pot să primesc cele mai ieftine implanturi și se întreabă unde-i capcana, ce îi răspundeți? Capcana nu este, din simplu motiv că noi, când pregătim planul de tratament, noi prescriem împreună cu medicul, chirurg, tot planul de tratament detaliat, ce proceduri vor fi, care sunt costurile, de aceea este o transparență în tot ceea ce facem noi. Și dacă e să ne aprofundăm un pic în subiectul tratamentelor dentare, în cazul în care o persoană, de exemplu, nu se determină să meargă să-și pună un implant, dacă pur și simplu trăiește cu un dinte lipsă, e vreo problemă? Știți, un dinte lipsă e ca și cum ar fi un zid fără o cărămidă, da? Pentru că deseori un dinte lipsă poate afecta întreaga dantură, pentru că atunci când lipsește un dinte apare și rezorpția osoasă, afectează dinții alăturați și atunci când ajungem la dorința de a-și recapăta funcționalitatea dentară, costurile devin mult mai înalte, iar procedura devine mult mai complexă. Putem să ajungem la adiție de os și implanturi mai specifice, de aceea recomandarea este întotdeauna tratamentul să fie făcut la timp, iar în cazul în care am ajuns cu un dinte lipsă, să urmăm recomandările medicului chirurg, pentru că doar medicul chirurg poate să spună care este cea mai bună recomandare în aceste cazuri. Și dacă ar fi să revenim un pic la prețuri și la cel mai ieftin, contează prețul sau contează experiența acelui medic care face lucrarea? Evident că pentru majoritatea contează medicul, pentru că dacă să ne uităm, să ne abatem de stomatologie și să punem ca idee să fie situația când avem să facem o intervenție la inimă, nu cred că pentru cineva contează prețul. Da? Eu să uit în primul rând care sunt feedback-urile și care este experiența medicului care aceasta o face. Și atunci, în cazul acesta, este exact aceeași situație. Nu este corect să ne uităm la prețuri pentru că
nu întotdeauna prețul este și rezultatul. Pentru că foarte mulți pacienți se gândesc doar la preț. Prețul pe foaie poate să fie la fel, dar cel mai mult contează experiența medicului. Noi continuăm la același subiect și o să mergem să facem un mic joc, mit sau adevăr. Dacă sunteți gata, începem. Implanturile ieftine sunt întotdeauna proaste, mit sau adevăr? Desigur că este un mit, pentru că în acest caz jumătate din clinicile care sunt ar da faliment. Cel mai bun implant este întotdeauna și cel mai scump. Cel mai bun implant este acel care este pus la timp, nu neapărat și cel mai scump. Toate clinicile folosesc aceleași implanturi. Sunt un set de clinici care folosesc implanturile cele mai răspândite, dar de obicei nu. Un implant poate ține toată viața. Un implant poate ține toată viața, dar aceasta nu depinde doar de medicul chirurg. Mai întâi de toate, durata implantului sau mai mult depinde de pacient. Cum are grijă de el, modul de viață, cum are grijă de sănătatea sa, pentru că însăși un implant este nimic altceva decât rădăcina dintelui. Iar așa cum avem noi grijă de dinți, așa trebuie să avem grijă și de implant. Să facem controlul odată la jumătate de an, ca longevitatea implantului să fie cât mai mare. Dacă îmi lipsește un singur dinte, nu e o problemă. Corpul nostru are nevoie de toate părțile care sunt, inclusiv și de dinți. Nu poate să fie așa că dacă îmi lipsește un dinte, nu este o problemă. Chiar lipsa unui dinte poate să ducă mai apoi la dificultăți a întregii denturi. De aceea, lipsa unui dinte poate mai apoi să cauzeze lucruri mult mai puțin plăcute. Haideți să spunem așa. În Moldova se fac implanturi la același nivel ca în Europa. Avem deseori pacienți care vin din Europa, care sunt uimiți și sunt surprinși că Moldova a ajuns la nivelul de implantare și de dezvoltare ca țările europene. De aceea vin foarte mulți străini care vin să se trateze la noi în țară. Pentru că atât nivelul stomatologiei este foarte înalt, cât și costurile sunt destul de reduse. Și ultima. Dacă fumez, nu mai pot avea implanturi. Durata de viață a implantului depinde foarte mult de modul de viață care noi îl ducem. De aceea, dacă noi fumăm sau consumăm alcool, asta înseamnă că ar putea să reducă din durata de viață a implantului. De aceea, nu recomandăm să fie fumători persoanele care doresc să își fixeze implanturi. Asta nu înseamnă că noi nu putem să punem implanturi oamenilor fumători. Aceasta a fost ultima. Mai avem un pic, ne spuneați mai devreme despre toate acele procese care se întâmplă în spate și despre care pacienții nu cunosc. În acest sens, ce nu vede pacientul atunci când compară între două oferte și la ce ar trebui să fie atent atunci când face o alegere? Mai întâi de toate, pacientul trebuie să se intereseze ce include această ofertă, pentru că pe foaie ar putea să fie același preț sau un preț mai redus, dar să nu cunoască care sunt etapele, cine este medicul care tratează, cât timp ar dura toate aceste proceduri, care sunt materialele din ce sunt fabricate aceleși coronițe sau cât de amplu este planul de tratament. De aceea, cred că ar fi corect ca pacientul să se uite, adică să aibă o consultație destul de amănunțită cu ghidul pacientului. Și pe final o să mergem și la o parte foarte frumoasă a activității dumneavoastră. Ce înseamnă pentru clinica stomatologică Dentasi un pacient mulțumit? Un pacient mulțumit pentru clinica Dentasi este un pacient care revine la noi cu zâmbet și recomandă inclusiv nu doar membrilor de familie, dar și prietenilor și colegilor să vină, căci este mult peste așteptările sale
și este fără durere toate procedurile care le-a efectuat și deseori, cel mai des noi auzim una și aceeași frază. Trebuia să vin cu mult mai înainte să tratez. Ce promisiune nu ați încălca niciodată în fața pacientului, de exemplu? Unica promisiune care nu ar încălca Dentasi față de pacient este aceea de a recomanda un tratament care este în detrimentul pacientului, chiar dacă el îl dorește. Da, noi am putea și să-i refuzăm pacientul în acest tratament dacă nu este un tratament corect. Pentru că deseori pacienții la ziua de astăzi, având internetul care poate să se informeze și să le povestească absolut despre tot ce este posibil și imposibil, nu cunosc detalii pe care medicii care sunt și se ciocnesc cu cazuri diferite de zi cu zi, ei vin și au careva dorințe sau vise de a face un zâmbet frumos, iar noi ca clinică nu o să recomandăm niciodată de a face ceva ce nu este bine pentru sănătatea pacientului. Vă mulțumim foarte mult pentru că ați venit astăzi la noi, vă dorim mult succes în continuare, pacienții sănătoși și mulțumiți de serviciile pe care le primesc în cadrul clinicii. Vă mulțumesc și eu!